Moda vine, moda trece și cred că nu vă spun o noutate, dar la anumite intervale de timp se repetă. Presupun că e un motiv cât se poate de bun să nu aruncăm nicio piesă de valoare doar pentru că s-a demodat. Nici o problemă dacă nu se mai poartă pantalonii drepți, rujurile roșii, poșetele cu lanț sau pantofii cu tocul ascuțit, așa numiți stiletto. Nu se mai poartă acum, dar la anul. N-avem de unde să știm, în altă ordine de idei, ar trebui să păstrăm pantalonii, rujul, poșeta și pantofii, măcar în semn de respect pentru istorie. Cum ce istorie? A modei, evident. În ziua de azi nu există femeie care să nu aibă în garderobă cel puțin o pereche de pantaloni. Dar în urmă cu un secol și ceva, doar ideea că o doamnă să iasă pe stradă îmbrăcată ca un bărbat ar fi produs revoltă. Janina, cea căreia trebuie să-i mulțumim noi femeile pentru că ne-a dat libertatea să purtăm pantaloni este Coco Chanel, dar cum i-a venit ideea? Campioana absolută a inovațiilor în modă este într-adevăr Coco Chanel. Aceasta a fost printre primele femei care au purtat pentru prima dată pantalonii și mă refer aici la o perioadă destul de restrictivă în privința aceasta, sfârșitul anilor 1800, începutul anilor 1900, când primăria Parisului decretase chiar prin lege interzicerea purtării acestei piese vestimentare. Femeile care îndrăzneau să poarte pantalonii erau pedepsite sau aveau voie doar dacă aveau o autorizație specială. Legile pariziene nu au oprit-o pe Coco Chanel să revoluționeze moda feminină. E drept că a fost ajutată de sfârșitul primului război mondial. Economia mondială a avut de suferit foarte mult, iar femeile au fost nevoite să intre pe piața muncii și să realizeze tot felul de activități extrem de solicitante din punct de vedere fizic, activități care erau destinate doar bărbaților până atunci. Prin urmare, aveau nevoie de un alt tip de îmbrăcăminte pentru a se adapta noilor rigori. Așa a ajuns Coco Chanel să poarte și să comercializeze pantalonii pentru femei. Tot franțuzoica, revoluționară în ale modei, a lăsat moștenire și accesoriile care imită bijuteriile prețioase. În anii 20, doar doamnele din alta societate își puteau permite bijuterii, asta pentru că în acea epocă bijuteriile erau realizate strict din metale prețioase și din pietre prețioase. Coco Chanel întrevede această oportunitate de afacere, fiind foarte pragmatică, și realizează pentru prima dată perlele din plastic, oferind femeilor din întreaga lume posibilitatea de a-și accesoriza ținutele. Doar că Chanel nu s-a oprit aici și a mai făcut un cadou doamnelor și domnișoarelor: poșeta de seară cu lanț. Pentru ținutele de seară, moda anilor 1900 era accesorizată de claciuri, de gentuțele acelea mici pe care le țineai în mână și practic îți țineau mâinile ocupate. Coco Chanel era o împătimită a fumatului și pentru că s-a enervat într-una dintre seri, fiindcă nu își putea exercita viciul acesta în voie deplină, se hotărăște să lanseze un nou model de geantă de seară, căreia îi adaugă un lanț, care astfel îi eliberează mâinile. Eu, tu și milioane de femei nu ne putem lipsi de rujul roșu. Când a apărut el? El datează din antichitate, practic, însă cel care și-a dat seama de potențialul rujului roșu a fost Christian Dior, care în 1953 își lansează prima paletă de rujuri roșii, se numea Rouge Dior. Este designerul care le propune femeilor să-și îmbrace nu doar trupul, ci și buzele. Așadar, Christian Dior era adeptul asortării buzelor cu culorile pe care le adoptau femeile în ținute. Roșu cumva devine un adevărat fetiș în colecțiile lui.
Fiecare nuanță avea o denumire destul de scandaloasă pentru perioada respectivă, spre exemplu roșu țipăt, roșu satan. Ulterior, din superstiție, a început să-și numeroteze culorile de rujuri. Astăzi avem peste 1500 de nuanțe diferite de rujuri Dior. Vreau să știu când și cum a intrat pantoful stiletto în lumea modei. Roger Vivier, un designer francez, a fost cel care a adăugat câțiva centimetri, nu doar înălțimii noastre, ci și încrederii în sine. El este creatorul celebrului toc stiletto. Tocul stiletto, bineînțeles, exista încă din secolul al XIX-lea. Roger Vivier este cel care reușește să îl integreze unui pantof perfect funcțional. Roger Vivier mai este cunoscut și pentru faptul că a experimentat și alte tipuri de tocuri, spre exemplu tocul virgulă. O pereche de pantofi având tocul acesta virgulă a fost comandat de către regina Elisabeta II și a fost folosită la ceremonia de încoronare în 1953.